Bun, salutare toată lumea și bun venit la un nou episod din Case Minecraft pentru Pokémon. Deci, de ce naibii mai fac seria asta, nu știu. Când voi dați dislike, în continuare. Da, am bat picior. Da, în fine. Eu o fac oricum YouTube de distracție. Mie nu pasă dacă dați dislike, dacă vreți nu mai vă uitați. Dar în fine, hai să trecem să fac casa lui Pidgey. Pentru că m-ați săcăit într-una să fac casă de Pidgey, casă de Pidgey, casă de Pidgey. Și asta o să fac chiar acum. Bun, deci casa lui Pidgey trebuie să fie mai înaltă. Cum ar fi, uite aici. Așa. Perfect. Facem ca un fel de pătrat. Sau dreptunghi, sau nu știu. Așa. Mai punem o dată. Perfect. Așa, și acum să punem cum să zic, ca un fel de cuib. Ca un fel de cuib. Dar ne trebuie ceva mai deosebit. Cum să spun? Ceva mai moale. Punem niște lână. Lână roșie. Așa. Și când dăm aici, dăm, hai să zicem un lemn, să zicem lemn de ăsta. Bun. Acum să punem, uite așa, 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 să punem, uite așa. Bun. Așa. Perfect. Acum punem, uite așa. Și acum, astea la mijloc, vom pune... Ce vom pune noi? Uite, niște din astea. Așa. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Am văzut că am 39 de abonați și dacă ajunge la 40, wow, ar fi un număr foarte mare. Și chiar mi-ar plăcea. Oricum, vă mulțumesc celor care m-ați vizionat până acum și la primii mei abonați. Voi face și un videoclip special. Cred că o să-mi schimb poza într-un Amparos. Nu știu. Cred că da, o să-mi schimb poza într-un Amparos. De ce? Pentru că știți Amparos cu mine. Dacă vreți să-mi schimb poza în Amparos sau în Miltank sau în Gyarados Shiny, cum doriți. Să-mi ziceți în videoclip. Bun, punem... De care spune? De care? Hai că punem de asta. Stone slab. Așa. Deja începe să arate bine. Bun. Așa. Bun. Și ca să punem și niște copaci. Dar înainte să vedem. Unde o fi ăla care mulțești? Știu că e... Hai să punem niște brazi din ăștia. Așa, așa. Așa, dar trebuie să avem, cum îi zice, de fapt asta e, unde sunt scheletoni? Hai să vedem. Nu, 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 A, gata. Punem unul și ne dă un os, cred. Ne-a dat? A, da, ne-a dat. Bun, acum mergem în inventar și facem la infinit. Acum dăm pe asta.
și creștem. Așa. Perfect. Ăștia cred că sunt niște brăduți foarte frumoși. Perfect. Oricum, în comentarii să-mi ziceți ce casă, la ce Pokémon să mai fac. A, da, și să facem și niște flori pe aici. Bun, mai facem cu brazi. Așa. Așa și acum punem iarbă. Pe aici. Wow, da. Sincer să fiu, e foarte multă iarbă. Gata. Bun. Acum ce să-i mai punem? Să-i punem niște chestii lupigi. Uite din asta. Da, chiar arată bine. Doar că nu sunt lipite de chestia asta, mob. Cum n-ai să o chema. Bun. Bun, așa. Așa. Perfect. Mai punem, uite aici. Așa și vine aici. Și când vrea să stingă lumina, să vedem dacă putem. Punem chestii din astea. Așa, chiar arată bine. Perfect. Da, arată bine. Bun, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut episodul de azi, nu uitați să dați like, subscribe și să dați share să vadă și ceilalți. Ne vedem în următorul episod. Bye bye!